Here. Ai găsit? Ia, lăsați-mă să mai intru să vorbesc cu el. Lăsați-mă un MF aici pe masă, ceva, nu știu. L-am văzut! Deschideți ușa! Deschideți ușa! Deschideți! Fugi, electrozaure! Nu văd nimic! Nu interesează. Eu sunt sănătos. Aud! O văd! Foză! Scăpă! Facem tablă la aia, Ouija. Păi dar nu e. Păi nu facem poză. Nici n-ai căutat-o. Păi da, și de ce? Aaaa, văzui fantul! Mamă, mă, căcai pe mine! Bă, Ce? fugi, sălmaticule, fugi! Crucea! Crucea! Am luat crucea! Nu, bă! A fugit. Eu. Margaret Clark. Are you here? Margaret Clark, are you here? Are you Eu here, am Margaret? MF-ul ăla, dar nu zice nimic. Margaret, are you... Mingea! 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 Doi băieți! Ia uite, ia uite! Ia uite! E jos, e jos, aici! Tu-s morți! Am văzut-o! Margaret Clark, are you here? E aici! Bă, aud pași! E aici! Iau crucea în mână! Am luat... O văzut piciorul! Îi vine! Vine la mine! M-a luat! Acum e 10 amici! Să moară, să facă eu mai Și continuă 10! Acolo, amici, au văzui! Tine! M-a luat! Are you here? Unde Hai. vezi, mă? Ia uite-l! Am zis yes! Ai văzut versiunea pe ăla? Nu! L-am văzut pe electoratul! Îl aud cum